Un șofer care mergea spre casă a fost primul care a văzut-o pe tânără. Era pe mijlocul podului și se ținea de balustradă. Tânărul a oprit mașina și când s-a îndreptat către ea, fata s-a aruncat în gol. A oprit mașina care o vedeți aici, Dacia aceasta, și am sunat imediat la 112. Dar s-a aruncat și s-a aruncat singură. S-a aruncat singură, da. Eram la 20 de metri de aia. Dar era căzută când ai venit, când ai văzut-o sau atunci? Nu, deci nu era căzută. Când mă duceam eu spre ea, atunci aia s-a aruncat. Tânărul a înmărmurit când a văzut-o pe o fată prăbușită. A sunat imediat la 112 și o ambulanță a ajuns în cel mai scurt timp la fața locului. S-a aruncat? S-a aruncat, ea, a trecut o mașină să de pâine, cum s-a întors, dacă a oprit, când a oprit mașina aceea, se știa deja, s-a aruncat și-a dat bani. Medicii de pe ambulanță au transportat-o la spitalul de urgență din Târgoviște, unde a fost supusă la mai multe investigații. Ia-te un capul tu, Ferdi, și critică un pic de sus, așa, ca să nu zdrâncină. Un pic, că e urât aici de nivela. Căzută de la înălțime cam aproximativ 12 metri de pe podul de la combinatul oțelului speciale. La prima vedere prezintă un traumatism de coloană, probabil o fractură de maleolă, conștientă, în limite normale, constantele vitale. La spital au ajuns într-un suflet și părinții fetei. Au sunat-o pentru că nu mai venea acasă, dar la telefonul ei a răspuns altă voce. Sunat eu, să zic că era 12 jumătate, ca să vină, că ei a avut azi la mitropolie și am sunat-o. O să te pună acolo. Da. Și am sunat-o iarăși pe la... Nu știu cât era, în jur de două, că știam că vine cu 1 și un sfert, că fetița mi-a spus nu este mașina, că vin cu 1 și un sfert. Și să ne pregătim, să mâncăm. Și după aceea mi-a răspuns un domn la telefon, nu știu cine, și mi-a spus că o să vin aici, că fetița a avut un accident, eu nu mai știam de mine. M-a întrebat cum și ea, nu putem să vă dăm niciun de muncă, nici acum nu știu bine ce s-a întâmplat. Vestea tragică a primit-o la spital. Mama nu înțelege motivele pentru care fata ar fi încercat să renunțe la viață. Știa că se certase cu iubitul, însă spune că acesta nu era un motiv de sinucidere.